Alo? Zi ban combat. Îți dau acum ban sau intri pe suport? Natural cum nu e oricine, original am mai mit doar pe mine. Dulce amară gen cola cu vișine. Am atâta swag, dar nu doar la nimeni. Hei, e de treabă blonduță, e funny. La școală top când dansează tsunami. Fac repetiții că n-alții fac nani. Am atâta flow, ce contează anii. Tell me what can I do. Știu că și ție îți place așa. Să te miști în muzica. Pe orice vreme spargem gheața. Yeah, până dimineața. Yeah, dacă dai volumul tare, vezi că-i numai vina mea. Super stil, sunt super eroină. Puterea mea îți fac ziua senină. Faci un party, mă chem ca vecină. Dacă vine toată lumea și cine de vină. Ianic, mori, nu mai știu ca să dau bomba. 1000 plus milioara. Mă duc pe tii. E că să am. I-am dat blink. Tot dau blink. Comand, i-am dat blink. Am 7 persoane, am dat doi. Da, da. Și blink pe pula, mă. Cine-a ta să mă piși? Nu mai știu. Uite-mă. Intru ca nu doară. Mă picam? Unde te tot grăbești? De ce fugi de cine ești? Tu ce vreau e să zâmbești. Uite-te în ochii mei. De ce te îngrijorezi? Nu uita să Nu că faci o greșeală foarte mare că tragi cu șapte. Direct apa și intră.